Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la o porție de cartofi franțuzești gătită în stilul familiei mele, așa cum v-am obișnuit, o mâncare ieftină, simplă și foarte gustoasă. Să începem! Ingredientul de bază al rețetei sunt cartofii, circa 1 kg 200, 1 kg jumătate, i-am spălat bine, i-am pus într-o oală încăpătoare, am turnat deasupra apă cât să îi acopăr, am adăugat și o linguriță de sare și am pus la fiert circa o jumătate de oră. Verificăm dacă sunt făcuți înțepându-i cu o furculiță. Dacă intră ușor, sunt gata. Odată fierți, i-am scos de apă, i-am lăsat să se răcorească și i-am curățat conștiincios de coajă. Mai avem nevoie de 4 ouă pe care le pun la fiert timp de 10 minute. Când sunt gata, le scurgem de apa fierbinte, adăugăm apă rece, le lăsăm puțin să se răcorească, apoi le curățăm de coajă. Atât cartofii cât și ouăle pot fi pregătite în avans, urmând că la ora mesei doar să asamblați totul și să dați la cuptor. Mai avem nevoie și de niște brânză, între 100 și 200 de grame, în funcție de cât doriți să puneți. Eu am aici un amestec ce-l facem în casă din cașitele mea, frământate împreună. Ne mai trebuie circa 100 de grame de cașcaval și 2-3 linguri de unt pentru a unge vasul în care vrem să coacem cartofii. Pentru asamblarea cartofilor franțuzești, am tăiat cartofii în rondele de circa 1 cm, la fel am procedat cu ouăle, le-am tăiat rondele cât mai subțiri. Pentru copt am ales un vas Siena pe care l-am uns bine în interior cu unt, atât pe bază cât și pe lateralele vasului. Un prim strat așezat la bază este de cartofi. Așezați unul lângă celălalt, eventuale spații între cartofi le mai acopăr cu capetele mici ale cartofilor. Peste cartofi presar un strat subțire de brânză, unul de cașcaval, apoi rodelele subțiri de ouă. Urmează un al doilea strat de cartofi, apoi brânza în strat subțire, cașcavalul, restul de ouă, iar ultimul strat este tot de cartofi. Am mai pregătit și circa 250 de grame de smântână dulce, 30% grăsime, în care am spart și un ou. Am amestecat bine și am mai adăugat și niște piper negru proaspăt măcinat. Observați că nu am pus deloc sare, brânza folosită de mine este suficient de sărată. Tort smântâna peste cartofi, am mai presărat un strat superficial de cașcaval și am băgat totul la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius pentru circa 30 de minute de coacere, până cartofii sunt rumeniți frumos deasupra. Și iată ce cartofi franțuzești de toată frumusețea tocmai am scos eu din cuptor. Savuroși, buni și moi de se topesc în gură. Putem pune și niște smântână sau iaurt deasupra în farfurie, ori nu, fiecare cum dorește. Oricum ar fi, o așa bunătate va fi sigur pe placul întregii familii. Like și share dacă vă place rețeta. Nu uitați să vă abonați și să dați click pe clopoțel pentru noutăți. Abia aștept să-mi împărtășești propria ta variantă de cartofi franțuzești. O așa rețetă permite o grămadă de variații apetisante și sunt curioasă să văd ce preparat aveți voi în familie. Mă bucur că am gătit azi din nou împreună. Vă aștept cu impresii după ce încercați rețeta. O zi rodnică vă doresc în continuare. Bye bye!